Victorie pentru handbalul feminin din Băniem. Echipa feminină de handbal SCM Craiova s-a impus duminică pe propriul teren cu scorul de 22-17 în fața echipei HC Zalău. Victoria fetelor din Bănie a venit după 6 eșecuri consecutive. Vreau să felicit fetele noastre, echipa noastră, care a luptat admirabil și și-a dorit victoria foarte mult, așa cum au luptat în toate meciurile din acest retur. Mai puțin poate că nu ne-a ieșit meciul cu Romanul, în rest au fost meciuri bune. Numai că am jucat în comparație împotriva unor echipe de calibru. În orice caz, felicitări pentru aceste fete care au jucat pentru ele, au jucat pentru această victorie și sper să fie de la meci la meci să fie sala la fel de plină. Putem spune că e un nou început din privința victoriei, e prima victorie în acest an și sperăm să rămânem de acum încolo pe locul 4. Cele mai multe goluri au fost marcate de Pașca, Munteanu Tiron și Zamfirescu. Antrenorul Zalăului, Gheorghe Tadici, a părăsit banca de rezerve a echipei sale în minutul 41, nemulțumit de deciziile brigăzii de arbitri. Fostul selecționer al României a coborât la vestiare, iar în scurt timp a urcat în tribună, acolo de unde a urmărit tot restul partidei.